Salutare băieți și bine ați venit la un nou episod din Stand of 2, sunt Zai și sincer nu credeam că o să mai spun chestia asta cu bine ați venit la un nou episod de Stand of, pentru că v-am zis de data trecută, nu este un joc pe care să-l îndrăgesc atât de tare, dar v-ați motivat băieți acolo la ultimul episod incredibil și am strâns 38 de like-uri, aproape 40 când filmez acest episod și vreau să vă mulțumesc frumos. Deci băieți, pentru următorul episod, dacă mai vreți să vedeți această serie, rupeți acolo butonul de like să strângem 40. Când s-au strâns 40 am postat următorul episod, dacă nu se strâng, îi facem cu mâna, îi facem din mâna acestei serii, pentru că v-am zis, nu este un joc pe care să-l îndrăgesc atât de tare. Și mulțumesc băieților care în rubrica de comentarii mi-au dat niște sfaturi. Este a doua oară când încerc să filmez acest episod, băieți, pentru că prima dată am dat de un hacker care nu reușeam să ies din bază măcar. Adică cumpăram armă și nimeni, nu doar eu, nu puteam să facem un pas și eram mort. Ăla avea 40 de kill, restul aveam câte 0, inclusiv ăla din echipa la lui. Da. Băieții mi-au recomandat să intru aici în control și să trec jump-ul de pe double tap pe button, să-mi fac o țintă mai bună și să măresc puțin sensibilitatea. Mi se pare că am mărit-o cam mult, hai să o lăsăm așa. Să vedem cum o să ne descurcăm cu aceste noi controle. Vă mulțumesc băieți pentru sfatul în rubrica de comentarii pe care le-ați lăsat acolo. Și lăsați în continuare, dacă vreți să mă ajutați, să lăsați un comentariu de bine, de rău, de încurajare și așa mai departe. Cum nu sunt jucător profesionist de stand-off, jucăm pur și simplu de fun, nu are rost să ne complicăm și așa mai departe cu alte chestii. Hai să cumpărăm și noi o armă și să vedem care e treaba. A început mărunda deja? Ia să vedem. Aici până îți găsești tu sensibilitatea durează, aia e problema. Am văzut pe unul aici, ia uite-l. Mamă, dar avea AK, frate, nu e corect. Dar nu e corect, băieți, că l-avea AK. Dar n-a început meci, nu e training ăla de început de meci. Ia uite-l, ăsta nu-l vede, trece pe lângă el, what the... Se aude cam tare jocul, băieți. Se aude cam tăricel jocul, aia e problema principală. Ia să vedem dacă rezolvăm ceva din setări. Mie mi se pare că se aude cam tare jocul. Ia să lăsăm așa. Ia să vedem acum care e șusta. Se joacă aici, adică e pe bune. Eu credeam că e antrenament, dar nu scrie scorul, mă. Nu e antrenament ăsta, unde scrie scorul? Bă, eu am oprit ăla din setări, mă, băieți, mă, cred că am oprit ceva din setări, o să ne uităm după ce mor, că sigur mor eu repede. Eu mor printre primii oameni, adică despre ce vorbim. Pe unde trebuie să mă duc? What the... M-am pierdut pe aici, să mă bată. Ce harta asta, mă? Am ajuns în bază la mine iar. Pe acolo nu e nimic. Am oprit aia și fii atent că mi-a oprit și mapa și tot. E cineva aici în casă. Ia, haide mă, mi-a dat cap, las-o. Las-o moartă, frate, nici nu m-a văzut și mi-a dat cap, las-o. Am oprit ceva aici, unde era ăla? Era ceva aici pe care am oprit, băi, dar nu mai țin minte care. Ăsta. Hudul. Hudul, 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 băieți, l-am oprit. Aia zic. Hai să ne cumpărăm și eu noi o armă mai bună. Ia vedeți arma asta, că nu ne mai bate nimeni de data asta cu arma asta. E 4-1 pentru ăia, what? Du-te bă, haide, m-a apărut altul! Am avut lag! Nici n-am avut timp să mă miș măcar, că îi băteam pe toți acolo. Iar ne-a dat, mă, echipă slabă, mă. Iar avem cea mai slabă echipă din joc. Hai, mă, Sebastiane, mă, Seba, cum te mai cheamă. E unul în stânga lui, nu-l aude, e surd. Da, auzi cum se plimbă. Sunt doi oameni care vin spre el. Din spate, îți vine din spate, prostule. Mamă, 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 a vrut să-i dea lamă, ăla n-am înțeles ce a vrut să facă. 2 contra 1, hai să-l vedem pe Seba în acțiune, băieți. Am făcut și eu primul kill data trecută. Cred că mai puteam să-l omor și pe ăsta. Pe ultimul pe care l-au... Ia uite-l. Hai că l-ai văzut. I-a dat Free Fire, mă, i-a dat Free Fire, mă, despre ce discutăm, mă, și aici nu e la rank, mi se pare, aici e pur și simplu de train. E
ciudățic treaba asta, sincer să fiu cu voi. Tot arma asta mi-a pentru că e cea mai bună armă din joc, cea mai OP. Și mergem și campăm pe ea la scări, pentru că ea o să dea rush acolo la scări de fiecare dată. Sau, hai să mai schimbăm de față, să mergem și pe partea asta. Aia mei cam stau în bază, doi s-a fecat. Ce e să joci, mă, ce e să joci? Las-o, mă, las-o încolo de treabă. Și ăștia stau AFK, frate, la joacă cu AVP un stand of 2, las-o dracu de treabă. AVP în stand of 2, într-un joc de mobile, joacă cu AVP omul meu. În jocul ăsta pixelat, că mă apucă toți nervii. Ia uite-l ca meu, frate, bă, dar eu numai din ăștia am în echipă, mă. Ăsta joacă, Seba, ăsta, dar joacă singur, din păcate, aia mei sunt morți. Bă, cum dau eu, mă, numai de slăbat din ăștia, joacă bine, omul meu. A, mai avut ce face, care a rămas low HP, dar e singurul din echipă care joacă. Deci ăia au, toți joacă bine, de la ei, la mine numai unul joacă bine. Deci la mine numai unul joacă bine, atât. La ei joacă toată echipa, hai să vedem ce facem, da? Azi ai că 3-4 proști din ăștia stau AFK prin bază, că le dau un glonț în cap acum. Ia, uite prostul că cum stau AFK, uite prostul, mai are și skin-uri. Ia, uite-l. Mai am și lag, măi, eu, aia e problema, că am și lag. Ce s-a întâmplat, what? Du-te, bă, și te culcă, bă, copile. Aoleu! Ne-am activat, băieți. Hai, mă, mori! Prea bun. Opriți-mă, că-s prea bun. Mai am 14 HP. De unde poate să vină ăștia? E întrebarea, că poate să vină din 13 părți. Bă, ce ține asta, mă? Ce ține, mă? Bomba e aici. Hai, mă, că v-am făcut runda, mă. N-ai, că mă știa deja, mi-a dat Free Fire, avem 14 HP, oamenii mei stau și dorm. L-am auzit, dar e ciudat sunetul în jocul ăsta, că nu e ca CS, nu e calitatea aia bună. Nu-ți dai seama dacă vine fix din stânga de sus sau din stânga de jos. Și oricum n-aveam ce să fac acolo, era clar că o să mor. Asta e... N-are nicio treabă Samuel ăsta. Samuel ăsta e de pe altă planetă, săracu. Ia uite la el. Ia uite la el. Eu credeam că eu numai eu sunt prost în jocul ăsta, dar uite la ăsta. Uitați prostia absolută. De ce mai joci un joc dacă nu știi deloc să-l joci? E întrebarea mea. Noroc de Seba ăla. Doamne Dumnezeule, Doamne, cât e de slab. Cât e de slăban. Nici nu știu cum dau switch să mă uit la altul, să nu mă uit la asta. Spuneți în rubrica de comentarii, băieți, cum dau switch pe player ca să nu mă mai uit la același prostălău. Tot arma asta o cumpărăm, băieți, că suntem prea OP cu ea. 6-2, o să luăm bătaie meciul ăsta, că n-avem ce face. Avem 2-3 care stau AFK non-stop. Cam acolo apare unul. Ia să vedem. Ce a făcut ăsta? Mi-a dat flash mie, mâncava, aș gura. Haide. E tămâie, mă, e tămâie, omul. Nu te trage, mă, în mine, mă! Mamă, mamă, cât de prost am tras! Doamne! Sunt prea bun, mă, sunt prea bun, opriți-mă că sunt prea bun, sunt prea bun. Ori ăsta a fost prea slab, eu cred că ăla a fost prea slab, că la cât l-am ratat. E greu, mă, cu... să-ți miști pasta, mă, e greu, mă, băieți, e greu. Nu, nu, nu e ca în CS, eu s-o obișnuit ca în CS să fie mai stabilă și ținta și...
E greu să tragi, nu știu, și că am mâna blocată. Oricum ne-am făcut ultimele două runde, hai să fim serioși. Am rămas singur. Am rămas singur și ăsta a venit direct cu ținta pe mine, ești nebun la cap, a venit cu scope-ul, mi-a dat nou scope. A rămas doi oameni. Hai mă, jocul ăsta e rigged, mă băieți, jocul ăsta vă zic e rigged. E rigged pentru că nu stau oameni în joc și n-ai cum să câștigi așa. Niciodată, am rămas eu cu Seba, hai mă Seba, mă noi doi. N-avem mă ce facem doi, ce ai. Ia unde trage, mă? N-ai, mă, rămânem în... E greu, mă, băieți, e greu. În ce fac joc în 2? E infernal jocul ăsta. N-ai, am făcut 6 kill-uri. Chiar mi-am depășit norma eu. Slabi unii, foarte slabi. Uite, el avea 20 de stele și noi jucam cu ăstea. E diferență mare, mă, băi, jocul ăsta nu e echilibrat deloc. Adică mă dă cu unul care moare în ce se auze în stand-off. V-am mai zis, eu stă pe WC-ul cu stand-off-ul în mână. E copil din ăla transpirat. Mă dă cu el și eu care am... Ia, mi-a dat 25 de coinsuri. Și eu care am... Ia să mai băgăm un meci. Vreau nu pe ăsta, mă. Pe cum pot să selectez altă mapă? Nu vreau pe Briz. Hai pe Briz, de fapt. Hai pe Briz să vedem care e treaba. Că să mai schimbăm și noi mapa dacă tot. Mai băgăm un meci așa repejor, băieți. Să vedem care e treaba. Oricum eu sunt mulțumit de prestația mea. Am făcut 6 kill-uri, chiar m-am descurcat foarte bine meciul ăsta. Mai făceam dacă mai erau... Mai eram cu echipieri. Uite, ăla e dat revenge box. Mie de ce nu mi-a dat revenge box? Ce mapă e asta, mă? Prin Italia? Pe unde e mapa asta? Briz? Briza mării? Foarte frumos, foarte frumos. Hai să ne băgăm tot la counter, că nu-mi place să joc la City. Hai să cumpărăm și noi o armă bună. Și așteptăm playerii acum, sau ce se întâmplă? A intrat primul, începe într-un minucică meciul. Că dacă durează atât, bă băieți, mai degrabă aș ieși sincer. Ia uite, elicopter? Opa, avem elicoptere în joc. Stăm așa până la jumătatea meciului, băieți, dacă vedem că pierdem, închidem și noi meciul, că nu o să aibă rost să pierdem timpul. Nu cunosc harta, aia e problema, este o hartă nouă, n-am mai jucat niciodată pe ea, de-abia am învățat cât de cât un fel de dust ce e ăla și noi deja intrăm pe alta. Nici pe aia nu știu, aia e problema. Ce e pe aici, e întrebarea mea? Doamne, și am și lag uneori, am niște spike-uri în jocul ăsta. E de la conexiune, aia e problema, nu prea e echilibrat jocul ăsta pe conexiune. Uite bă copile și te culcă, mă. Mai în gloanțe, ce se întâmplă? Bă, e prea bună arma asta, vă zic sincer, jucați cu arma asta, băieți, că e prea bună. Hai să luăm și noi pistolainia din asta și să facem praf. Hai, băieții mei, am toată încrederea în voi, câștigăm meciul ăsta, 8-0 le dăm, hai! La luptă, ostașii mei! Pe unde m-am dus, mă, că pe aici parcă m-am dus, nu? Hai, că pe aici m-am dus, dacă e, deja am ajuns în altă parte a hărții, am ajuns pe un site eu aici. Dar vezi că e bun spotul ăsta aici, poate să vină și de aici. Ia uite-l. Bun. A tras prin cutie, what the... A tras prin cutie, mă, băieții ăla. Bravo. Eu sunt pe site-ul aici, păzesc site-ul eu. Hai mă băieți, mă, hai mă băieți, mă, că eu păzesc site-ul, mă, bateți-i. Jucăm tactic.
Dar 50... Doamne, m-am lăsat în 57 ăla, mă, mi-a dat cap, ce s-a întâmplat? Haide, mă, vă bate ăsta! Ia uite-l! Doi ve doi. Doi ve doi, băieți. Ia uite-l. Du-te, prietene, du-te! Hai, mă, vine și mă ajută, mă. Prea bun, mă! E-s prea bun, vă zic sincer că-s prea bun la jocul ăsta. E-s prea bun, du-te și te culcă, prietene, că ți-am dat. Te-am nenorocit. Vezi că-mi place harta. E bun spotul ăla de acolo, numai acolo ăsta, dar o să mă învețe băieții, dar nu e problema. Am arma asta, acu-i rup. Mamă, ce le-am făcut! Mamă, ce le-am făcut, minutul ăla în comentarii, băieți, am dat aproape ace acolo eu. Aproape ace. E prea bun spotul ăsta aici, e prea bun spotul ăsta aici, vă zic sincer. Deci trebuie să apară de undeva de aici, dacă nu apare de aici, oare pe aici poate să apară? Cred că și pe acolo poate să apară, dar nu cred că vine pe acolo. Nu e nimeni? Bravo! Hai să-i dăm 8-0, le dăm și noi 8-0, băieți. Cum l-a omorât, mă, cu arma aia, mă? Cum l-a omorât, mă, cu pistolul, mă? Bravo, mă, mai e unul, hai. Site-ul ăsta e apărat de mine, nu intră nimeni în site-ul ăsta, vă zic sincer. Nimeni nu intră pe site-ul ăla cât eu aici. N-aș vrea să pierd arma. Bravo, mă, n-aș vrea să pierd arma, să mă duc rush. Dacă mă apropii, bă, dar ce piscină pe aici, fii atent. Ești nebun la cap. Hai, băi, să le dăm 8-0, cum ne-au dat și mie alții. Cum mi-au dat și mie alții, hai. Că văd că echipa asta trage cât de cât, sincer. Problema e că o să aibă și aia arme de data asta, că data trecută nu prea au avut, au avut pistoale și niște motorete din alea. Aici faza e că pot să joc la distanță, mie îmi place să joc la distanță, să trag la distanță. Ia să vedem, vine cineva în raza mea vizuală. Ia, că s-a dus ăsta prea rău, să te-ai dus, prietene. Bravo! Duce și eu puțin rush, dar mi-e cam frică, sincer, să fiu cu voi. Ok, aici nu poate să vină. Bomba e pe-ai. Mai bine mă duc eu pe site. Mai bine mă duc eu pe site, băieți. Trebuiască să planteze ăștia. Bravo, mă, bravo, bravo, bravo. Hai, ține tu B-ul și eu țin A-ul. Te-ai dus, prietene, te-ai dus! Nu te pui cu mine! Ei, terminăm pe săracii copii, îi terminăm! 8-0 vreau să le dau, dacă nu le dau 8-0, dezinstalez jocul. Hai, concentrați, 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 băieți! Să-i facem să plângă! Și-au, mă, și-au luat AVP-uri aia cumva? Ia, stai că și-a luat și-a mea AVP, ha, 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 bravo, mă! Hai că te țin eu de aici din spate dacă vine unul. E puțin laggy jocul. Aoleu, vezi că trage în el. Du-te, mă, copiile, mă, du-te, mă, copiile, mă, și te culcă de aici. Tu nu știi cu cine joci, cred că. Am 3000 de ore în stand-off. Ce aici, mă? Eu vreau să ajung pe insula aia, băieți, acolo vreau eu să ajung. Bă, da, frumoasă e harta. Iahturi, vapoare.
Vezi că e ce trebuie harta asta. E foarte frumos aici, stăm așa la plajă, ne bronzăm, ne una, ne alta. E frumos, e frumos. Ce fac ăștia, mă? Băi, nu vreau să pierd nicio rundă, deci... Bravo, bă, băieți, bă, bravo, bravo. Cine e aici, mă, pe perete aici? Mioara, tu ești Mioara. 4-0, băieți, ăsta e meciul nostru. Primul nostru meci câștigat. Rupeți acolo butonașul de like, lăsați un comentariu pentru primul nostru meci câștigat. N-avem cum să mai pierdem, decât dacă intră un hacker. Dacă intră un hacker, am pierdut meciul. Dacă jucăm normal, n-avem cum să mai pierdem meciul ăsta, vă zic sincer. Suntem prea buni. Hai că mai vin doi băieți cu mine pe A. Hai să le rupem fâșul. Ia! Care trage, mă? De unde trage? Nu e nimeni aici. Asta ce are? AVP? Ce are asta? Mamă, ce m-a speriat de ala meu. Bă, dar joaca ai mei. Joaca ai mei. Ce bătaie e acolo? Deci site-ul ăsta e preferatul meu. Deci dacă aș putea să joc doar harta asta și să stau numai pe site-ul, aș rupe, cred că. Bă, dar terminăm pe săracii copii. Terminăm pur și simplu. Bă, dar ce joacă ăștia ai mei. Joacă bine. Bravo, bă, băieți, bă, bravo, bravo. Mulțumesc celui care mi-a zis cum să fac cu săritura double jump-ul ăla. Chiar m-a ajutat foarte mult. Că de fiecare dată când trăgeam, îmi sărea. Și n-aveam cum să țin eu ținta niciodată dreaptă. Deci foarte bun sfatul. Și sfatul cu ținta e super bun. Toate sfaturile voastre au fost bune, băieți, deci vă mulțumesc frumos. Dacă mai aveți sfaturi, lăsați-mi acolo pe care comentarii. Ziceți-mi, vă rog, cum selectez doar mapa asta. Aș vrea să joc doar mapa asta pe viitor, spre exemplu. Că am văzut acolo că mă dă direct pe Dust-ul ăla 2, cum ar veni. Nu pot să aleg eu nicio hartă când intru acolo în meniu. Deci să-mi spuneți voi, băieți, dacă aveți vreo idee. Adică cu siguranță voi știți. Deci aștept sugestiile voastre în rubrica de comentarii. Bă, dar ce cap i-am dat, mă. Ce cap i-am dat săracului copil. L-am desființat. L-am desființat. Opa, e 3v2, fii atent că... Fii atent că ne-au omorât ăștia niște oameni. Runda asta se joacă, fii atent că runda se joacă. Fii atent că runda se joacă, băieți. Fiți atenți că runda se joacă, nu e terminată runda. Trebuie să fim concentrați. Aoleu! Se duc pe B, mă, ăștia. Cine intră, mă, la ei de ne bate în halul ăsta? Cred că bomba e pe B, nu știu de ce am impresia asta. Bravo, bă! Bravo, bă, copile, bă, bravo, bravo! Era acolo la el. Prea bun copilul ăla, bravo, bă, copile. 6-0, băieți, v-am zis că le dăm 8-0 ăstora. Dar e frumoasă harta, chiar îmi place, e așa colorată, e ce trebuie, Santorini. Mă simt în vacanță aici. Iar avem vreo 1-2 care stau AFK. Hai că ia 3, noi suntem 4, trebuie să le dăm cu terenul în cap, cum s-ar spune. Trebuie să le dăm cu terenul în cap ăstora. Unde tragem ăla? Unde tragem ăsta? Ce are? Ce a văzut? I-am dat damage-ul, nu ia? Am dat smoke-ul omul meu, n-are ce face cu smoke-ul. Bă, B-ul e liber, bă. Bă, caplane, bă, du-te-n B, bă. Plantează ăștia în B, eu zic. Du-te-n B, că eu n-am fost în viața mea în B-ul ăla, nici nu-l cunosc măcar. Aaa, mă, cum ne-au bătut, mă, ăștia, mă? Cum ne-au bătut 4v3? Bomba MB. Hai să plecăm și noi de aici. Să vedem unde se bate asta.
ce pe aici mâncau așa? Am rămas singur. Nu știu, partea asta e problema. Nu am mai fost pe ea. Am câștigat la timp. Am câștigat la timp fără să-mi dau seama. Am câștigat la timp fără să-mi dau seama. Ești nebun la cap. Final round, 8-0 le dăm. Bă, dar erau 3, mă, cumva, bă, tu mă, băieți, mă, că eu m-am întâlnit puțin cu ăla și i-am dat puțin un cap acolo, cred că i-am dat. Era low oricum unul din ei. Nu cred că i-am dat cap, de fapt, cred că dai cap, dacă dai cap cu arma asta, cred că moare. Ia să-mi spuneți în rubrica de comentarii, dacă îi dau direct cap cu arma asta, moare, băi, sau cât aș pe el las? Chiar sunt curios să vedem. Unul trebuie să arate aici, că mereu se arată aici unul. Ia să vedem dacă se arată. Hai, bă, băieți, bă, să luăm ruda asta, mă, nu mai muriți aiurea. Nu vine nimeni de... Ia uite-l. Du-te, prietene, și te culcă, du-te la plimbare. Du-te la plimbare, că v-am făcut... De 2 lei v-am făcut, 8-0, băieți, prea bun pe harta asta. Spuneți-mi cum aleg doar harta asta, băieți, că sunt prea bun pe ea. Sunt prea ca la țară, oricum am avut și echipă bună, GG. Primul nostru meci câștigat și primul nostru 8-0 pe care l-am dat altora. Că m-am săturat să iau 8-0 eu și să pierd meciurile. Hai că a fost ce trebuie, hai că a fost ce trebuie. Ce primim? 10 coinuri? Atât? Pentru well play 10 coinuri, mă, lui Mateo i-a dat 25, dar nu e corect. Nu e corect, băieți, lui Mateo i-a dat 25. Ia să vedem câte coinuri din alea am strâns. Avem măcar 50, câte avem? Abar nu am să vedem acum. Stand of 2. Unde era? 45 avem. Bă, cam puține, sincer, cam puține. La 100 putem deschide o cutie. Băieți, dacă v-a plăcut episodul, nu uitați de like. La 40 de like-uri postăm următorul episod. Ați văzut că am început să joc mai bine. Hai că față de primul episod în care eram tranquilizat. Acu chiar joc bine. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!